Hei, salutare, eu sunt Norvijoacă. De astăzi o să facem un nou episod din gaming. Și da, nu e nou, nici vechi. E foarte nou, căci asta este primul. Și da, de Minecraft. Dar știți că în Minecraft Pocket Edition a pus și cai. Am o mapă. Serios. Ce dracu? Ce e asta? Ce e? Îmi convine. Convine. Tare! Ua! Tare! Serios. Deci da, am trecut. Uite un chest. Ce e el? Oh, carne! Da. Carne. Eu nu mă joc de prima dată în Minecraft. Mă joc de foarte mult timp. Și știu aproape toate regulile. Mă joc aproape de un an. Un an și ceva. Ei, cred că-s destule 400 curi de carne prăjită. Scuzați-mă dacă se aude gălăgie. Ei, da, să ghicesc ceva aici. Nu. Deci parcurs trebuie să fac. Deci, da. Serios. Nu pot. Nu pot. Ce? Uite, mobii mă tersează de ei. Nu enervează. Deci, o să ne iasă episodul foarte bun. Am 60 și ceva de FPS-uri. Nu-mi place mapa asta de parcurs. Uite, 1v1. Cred că e bună. Start. Poate o să vadă fața mea cândva, dar nu se știe când. Ce e asta? Oh!